Am venit în dormitor să stau de vorbă cu voi. Pentru că mi se pare un loc foarte cozy. De când am schimbat lingeria și am pus-o pe asta. N-am făcut nici patul. Se și vede. Îmi place cum cade și lumina. Dimineața până pe la 1-1. Cam așa. De dimineață până pe la ora 12-1. Bate soarele în partea asta. Și după se mută și vine în partea cealaltă. Noi având apartamentul pe lung, fix pe lung, ziceți că e un container apartamentul nostru, avem lumină în partea asta dimineața și după masă avem pe toată lungimea apartamentului, ceea ce este foarte fain. Și mă inspiră chestia asta cu geamuri mari. Ai mei acasă au lumină pentru că au un hol mare și au geamuri de jur împrejurul acelui hol, de jur împrejur, mă rog, să zic un perete, dar în restul casei câte un gemulez în acela standard, 1,5 pe cât are 1, nu? Parcă așa sunt geamurile standard. Dacă aș avea, mi-ar plăcea la o viitoare casă să am geamuri mari, să fie mari așa, să-mi intre lumina în casă. Nu știu de ce oamenii nu își pun geamuri mari peste tot. Inclusiv am sesizat că pe acel perete unde bate curentul, să zic, oamenii își pun câte un gemuleț mic. Eu aș vrea, bineînțeles, geamuri mari peste tot, nu gemulețe mici. N-are logică pentru mine. Dar așa erau casele făcute înainte, acum sunt altfel. Este un alt concept în momentul ăsta. Ok, și tot aduc în discuție de casă, de casă, pentru că odată ce o spui și o spui des, poate atragi chestia asta. Și poate se lipesc chestiile de mine. Nu știu, să-mi pice din cer eventual. Da, revenim. Este bună ziua la mine. Nu știu dacă v-am zis bună dimineața sau dacă v-am zis bună ziua. Vă zic acum, bună ziua. Ceasul este 11. Dacă mă credeți că acum 20 de minute stăteam pe canapea și ațipeam, dar am zis hai să mă ridic, pentru că dacă mai stau mult acolo, am să adorm. Și nu vreau să adorm. Adică dacă aș vrea să adorm, aș vrea să adorm pe undeva pe la un 1, până pe la un 2, 2,5 și după aceea să mă ridic. Dar vreau să mai fac câte ceva prin casă, pentru că mâine este o zi pe drumuri. Trebuie să merg la Iași, mă duc la Florii, să mă tundă Florii. Da, cineva m-a întrebat unde mă tund. Mă tund la Florii, la Cutica. Este un salon în Iași. Revenim. Dacă tot am o zi plină mâine, am zis că astăzi vreau să fac ceva. Ieri n-am făcut nimic. Am pornit un serial turcesc. Îl găsiți pe Netflix. Se cheamă Micul Croitor. Mi-a plăcut mult ideea. În loc de T, a făcut un ac și a pus ața în gaura de la ac. Foarte tare ideea asta. M-a prins serialul ăsta. E fain. Și mai ales când plac și serialele astea turcești. Nu știu de ce actorii turcești și cei spanioli, mie, mi se par a fi actori foarte buni. Pentru că joacă foarte bine. Nici n-ai zice că replicile alea sunt după un scenariu, nici n-ai zice că reacțiile lor sunt după un scenariu. Zici că fac, că se întâmplă acolo. Deci sunt foarte buni actori turcii și spanioli sunt. Din punctul meu de vedere. Dacă v-ați uitat la Casa del Papel, la fel. Foarte faină actorie ea. Ați fi zis că se întâmplă acolo tot. Filmele românești și astea sunt bune, dar nu pot să zic actorii românești. Adică uitați-vă de exemplu la un serial românesc. Uitați-vă la reacțiile lor. Nu știu, mi se pare că parcă citesc de pe foaie anumite replici. Bineînțeles, nu la toți. Nu vreau să intru în polemici. Avem și noi actori foarte buni, români. Dar cei străini, cum v-am zis, turcii, spaniolii, mi se pare foarte fain, așa, ca actori. Da, revenim. Tot deschid paranteze și le închid și deschid altele care n-au treabă cu ceea ce vreau eu să zic. Vă ziceam că ieri am stat și m-am uitat la serial, acel serial. Cred că am văzut vreo 12 episoade, 8 și vreo 4, da, vreo 12 episoade am văzut ieri. Am stat în pat. N-am făcut nimic. Am pus doar o mașină de haine la spălat și o mașină de vase la spălat. În rest, n-am făcut nimic. Am simțit că merit o zi din asta. Chiar merit să mă relaxez. Din când în când.
Și astăzi am zis, hai să filmez ceva, să iau camera în mână, poate să investesc lucruri faine. Urmează și mâine să vloguiesc, pentru că mâine va fi o zi plină de emoții, pentru că o să mă tund și am emoții când mă tund. Nu îmi pare rău de păr, că îi dau o formă, așa, dar mâine va fi o zi plină de emoții. La fel și tiara, nu știu ce o să-i fac părului ei, o să vedem. Dar mâine va fi cu schimbare de look. Mă vedeți acum bine, uitați-vă la mine, părul meu, mâine va fi altfel. Acestea fiind spuse, haideți să facem ceva, încă nu știm ce. Vă iau cu mine astăzi, ca de fiecare dată. V-am pupat! Să aveți o zi minunată! Bye! Nu v-am mai arătat în vlogul trecut, dar acesta este tiramisu. L-am pus aici, am scos folia, tot. L-am pus pe suportul acesta, imediat pun capacul și îl pun la frigider. Da, nu e perfect, dar e foarte gustos. Vreau să vă arăt tiramisul meu și secțiunea. Aceasta este o felie. Pișcoturile sunt foarte mari, se și vede, dar vreau să vă zic că este delicios. Deci este delicios acest tiramisu, cred că este cel mai reușit de până acum. Tort de tiramisu. Vă recomand rețeta, o găsiți în vlogul din descriere. Am să vă las link. Delicios! Deci este delicios! Am zis eu că filmez un vlog astăzi. N-am filmat mare lucru și n-am nici baterie la cameră. Ziceam că am mers după copii. Mergem după copii, am fost după nouă, îl vedeți acolo în spate, în scaun. Și acum după Dadușca. Și după aia mergem până la cumpărături, să vedem ce e ofertă de Black Friday. Vedeți să cheltuim bani. Da, cam atât. Am vrut să vă arăt și vouă ghetuțele pe care le-am cumpărat pentru cei mici. I-am luat așa, fetei. Îmi place că au blănița asta. Da, nu e tocmai practic cu aceste șireturi, dar eu zic că arată foarte bine. Copiii deja s-au încălțat odată cu papucii aceștia, cu ghetuțele, iar la noua, bineînțeles, cu Sky și așa arată. Într-un fel sau altul, parcă seamănă la talpă zona asta, dar la partea de sus unul are șireturi, unul are Sky. Eu zic că sunt foarte frumoși. Sunt luați din Deichmann. 150 de lei cred că a costat perechea. Mai puțin, nu, haideți că vă zic exact, 129 de lei a lui Noah și 149 de lei ghetuțele fetei. Da, achizițiile de Black Friday, bine. Am mai cumpărat câte ceva, o să vină zilele următoare. Să știți că rămân fără voce. N-am cumpărat mare lucru de Black Friday, doar încălțări. Și câte un alta. O să vă arăt zilele următoare. Chiar intenționez să stau jos și să vă arăt tot ce am cumpărat de Black Friday. Haideți că vă zic ce am făcut până acum, că n-am filmat. Deci chiar n-am filmat deloc. Mi-am văzut eu de oile mele. M-am apucat să spăl vasele, le-am spălat, le vedeți aici. Mașina e plină. Era haos. Probabil de asta n-am filmat, că era haos. Am pus acolo să fac cina. Am ridicat scaunele ca să pot să dau cu mătura pe jos. Când v-am zis că era haos, era haos, să lăi gunoi. Imediat bag și aspiratorul, un mop și să le dau și pișcoților să mănânce. Deci suntem toți. Chiar și burger. Hei, cât o încalță Răzvan pe Tiara, am zis să pornesc vlogul ăsta. Am ajuns în Iași, eu mi-am împletit părul, nu știu cât vă dați seama. Urmează să mergem la tuns, să ne frizăm, să vedem ce și cum. Am rămas și fără baterie la telefon, nici nu pot să-i arăt fetei care mă tunde. Apa! Cum vreau să mă tund. Poftim, apa! Apa? Da. Bravo. Și mergem de acum. Să vedem. Hai, tati, că uite, dă să facă tati așa să streacă. Poftim. Turtiți? Neam, neam? Așa. Haos. Să te tuzi tu. Eu să mă tund? Am ajuns la salon. Acolo-i. Vrei să-i zici ceva vlogului? Da, dar nu vreau. Nu vrei acum? Bine.
Da. Trebuie să-l ții pe spate, da? Îl lași capul pe spate, da? Așa. N-ai unde să cazi. Nu, ca și cum ai dormit. Hai că tu la asta vezi cum e la salon și la spălat. Ce măimuții! Îți place? Mult? Realizează cu problema. Aici, care aș cum a terminat Andrei Fără. Da. Ok, gata. Ia uite, mami. Da, vă țineți de mânuță. Tiara, i-am făcut un bob scurt. Și am plătit Flori părul sus acolo, codițe. Iar eu, stați că să văd cum vă pun. Mi-am făcut scări. Mi-am făcut un breton. Se vede. Și mi l-am scurtat. Da. Micitică mică. Mânuțile astea că trebuie să ajungem aici. Gândacă mică. Iar mă. Gândacă mică. Da. Ziua! Bisiuca? Bisiu? Bisiu? Ține? Iartă-mă! Iartă-mă, vrei să te enervezi un pic? Nervoasă acum. Ce-mi place frizura asta. Îmi place la nebunie. Super. Sunt în lift, gata, mi-am văzut și nepoțica. Doamne, ce mititică-i. Și mă duc la copii. Mergem acasă. Uau, deci nu pot să cred cât de mică-i. Foarte, foarte mică și frumos. Și frumos mic. A mers și Răzvan să vadă nepoțica. Îl așteptăm, nu a dormit. S-a trezit, abia s-a trezit, nici nu știu cât este ceasul, dacă mă credeți. Și astăzi nu prea am filmat. Nu. Am zis că merg și colo și colo și e 3:30. Deci trece timpul ăsta incredibil de repede. Da. Imediat. Mergem și noi plecăm acasă. Yep. Măi, ai trezit-o pe Tiara? Cum o trezești pe Tiara? Noi am ajuns acasă și Tiara a dormit în mașină și noi acum încearcă să o trezească. Uitați un pic cum stă. Ca un fetus. Hai, spune, trezește-te! Nu, spune, trezește-te! Hai, Tiara, trezește-te! Spune, trezește-te, surioara mea! Trezește-te! Asta este ultima porție de lasagna, dar voiam să vă arăt la interior. După ce se odihnește și este tăiată, așa arată o secțiune. Când o tai proaspăt făcută, curge tot și se lasă, dar dacă aveți răbdare, așa arată. Oricum e foarte, foarte bună. Cine încerca rețeta asta, foarte, foarte bună este. Ne ascunde! Repede! Hai, Tiara! Hai! Hai! Noa, dar nu fugi, Noa. Nu fugi, stai aici. Uite așa. Pune prău. Ce faci acum? Ce faci? Suntem ascunse. De tata. Wow.
bine. Da, tati nu ne caută. Nana, vreau să ne caute. Mami, și bine arată. Știi că arată foarte bine micul acesta dejun? Îți place? Uh-huh. Ce îți place cel mai mult? Se și vede. Îmi place asta. Am făcut omletă cu porumb și telemea. Copiilor le-am pus cu avocado și roșii. Și eu mi-am pus cu salată. Și mâncăm. Neam-neam? Neam-neam? Vrei să te ajut? Te descurci? Te descurci. Așa. Păi, bravo. Hai să vedem, să terminăm tot din farfurie. Da. Doar pe omletă. Și pe avocado? Da. Și pe roșii nu. Pe roșii nu. Sare nu vrei? Da, da. Mai bun cu sare, nu? Da. Hai, nu mai linge tu sare. Dei. Dei. Hai, să păpăm. Da, cu omletă. Noroc. Uite. Noa. Noa. Noroc. Hai și tu. Fă și tu. Hai, fă cu mame. Wow. Noroc. Te. Ha. Bra. Avocado cu la mâine. E foarte bun. Hopa. De ce nu ne place? Eu vreau cu galben să coloiam doi. Doi cu galben? Și cu verde vreau să coloiam cu doi. Da, dar după ce terminăm 5. Și 1. Da? Vrei tu să întinzi piciorușile, te rog? Stai așa? Pentru că altfel o să nu o să putem vedea. De asta? Da. Dar ce faci acum? Și iarăși vin
bate vântul frunze alin, plin și iarăși nim. Lângă poartă cine sta, oare cine o sta? Ăla nu trebuia colorată. Sta chiar maica precei sta, maica. Da! Păi uite acum filmez, să vadă. Nu vreau să vadă de acolo. Bine, imediat am vrut să-i arăt de aproape ce facem noi aici. Că avem cartea asta de activități și colorăm acum. Ce mai fericitule. Oh-oh. Noa, am să vă arăt ce activități mai avem. Ce cărți de activități mai avem. Ce-i bine? Să se poată încăpia. Vreau să apeși. Da. Ca să poată încăpea? Da. Hai, strânge-le toate la un loc, da? Da. Și mami ce îți dă? O plină verde. Apa! Caramel. O plină verde dacă strângi, da? Corect, bravo. Ok, m-am apucat să fac cina și am avut aici pâine veche de 2 zile, acolo în pungă. Am rupt-o așa bucățele, am presărat sare pe deasupra. Pun ulei de măsline, wow, și o bag la cuptor pentru a face pesmet. Uitați-mi un pic cum stă aici. Da. M-am luat cu altele și am cam uitat de pâinea asta, dar n-are nimic. Pun în blender și fac, așa cum v-am spus, pesmet. Am aici pulpe de pui. Eu îmi place să arăt. Ou bătut. Acolo e pesmetul, așa arată. Îmi place să fac asta. Și aveți nevoie și de 2 spiriduși din aceștia. Îi vedeți? Fără ei nu se poate face preparatul ăsta. Ou, pesmet, tavă, ulei de măsline și Dan. Da? Așa arată pulpele și le bag la cuptor la 180 de grade până când sunt gata, cel puțin 45 de minute, deci cel puțin ca să știu sigur că se gătesc în interior. Pulpele așa arată, le-am întors mai devreme și le-am pus pe electric, pe partea de sus. Uitați un pic cât de bine arată, deci nu pot să vă explic cât de bine arată. Crocante. Crusta asta e foarte crocantă. Miam, miam. Le transfer și eu pe ceva curat. Așa arată până la urmă. Vreau să mă mutăiesc. Crocante. Nu știu dacă vă dați seama. Copiii mei nu mai pot. Acum, acum. Ok, haideți că v-am pus aici. Iar îmi țiuie urechea asta și nu știu ce să-i mai fac să nu mai îmi țiuie. Mă mai apuc așa ziua și seara mai ales. Seara simt așa un țiuit de câteva secunde și pe aia se oprește. Ok. Editam. Chiar am terminat de editat și am constatat că n-am o încheiere. Am terminat arătându-vă ce am făcut eu în seara asta la cină. Așa că m-am mobilizat. M-am așezat aici printre frunze și hârtii și am zis că hai să fac un outro, să nu vă las așa în aer, să vă explic ce am făcut în ultimele 3 zile. Am început vlogul vineri. L-am continuat sâmbătă, l-am continuat și astăzi și am să-l închei astăzi, ca mâine, să văd dacă filmez sau nu. Nu știu nimic. Vineri am zis eu că fac Marea cu Sarea, am făcut, dar n-am filmat. Nu prea am avut dispoziția necesară să filmez și eu v-am mai spus, dacă n-am chef să filmez, nu filmez, că filmez degeaba, se vede. Aș avea ce să vă arăt, știu lucrurile care vă plac, dar pur și simplu nu am dispoziția necesară. Și se vede pe fața mea că nu am dispoziția necesară. Ieri, sâmbătă, a fost un haos. A fost un haos. Deci un haos. M-am trezit la 6:30, trezită de noua. Am adormit în living pentru că am editat acel Q&A pe care l-am postat sâmbătă la 12:30. Și am terminat de editat pe la 12,
pe la 2, nu pe la 12, pe la 2 în dimineață am terminat de editat și am dat videoclipul la export ca să-l pun pe YouTube, să nu ia mult, mă rog, știam că nu o să am timp dimineață să deschid laptopul să fac chestia asta, așa că l-am dat la export și am pus capul un pic acolo pe canapea, pe colțar și am zis că hai că stau aici că aud ticăitul ăla, programelul în care editez. La final, când s-a terminat de exportat acel videoclip, te anunță cu un ting că s-a terminat. Și bineînțeles că am adormit, n-am auzit nimic. La un moment dat, pe la un 4 dimineața, s-a trezit Noa, a venit în living și atunci am constatat că s-a terminat, eu dormeam, am închis laptopul, am impresia că l-am pus pe Noa pe picioare, l-am legănat sau ceva, a adormit. Și am adormit și eu. La un moment dat, pe la un 6 și un pic, a dat să se întoarcă. El era încă pe picioare. A dat să se întoarcă și m-am trezit instant să nu cadă din pat. Că l-am simțit că se mișcă. Așa că m-am trezit de tot. La 6 jumate am mers la baie, mi-am făcut duș, m-am machiat, m-am spălat, nu știu ce. Și am ieșit cu cheu cu vai la 8 și un sfert din casă. Telefonul meu nu avea baterie. Mamă, dar ce nebunie, a fost haos. Haos a fost ieri dimineață când să ieșim din casă. Am uitat să-l iau mâncare la copii, că am zis că le fac niște sandwich-uri, dar n-am apucat să le fac sandwich-uri. Am zis că le iau apa la copii, am zis că mi-iau încărcătorul, am zis că trebuia să le duc și prietenilor mei de la Iași o felie de tiramisu. Bineînțeles că nici asta n-am apucat să fac, deci n-am apucat să fac nimic, am plecat așa. Greu, greu să ieși din casă la timp. Ok, dar am ajuns la Iași, am fost la salon, Tiara a adorat, deci a adorat să stea, să o spele, să o usuce, să... Deci nu pot să vă explic cât de mult i-a plăcut fetei. Am zis că o să o fac mai des, o să mergem la salon. Pe ea nu cred că am să o tund mai des. Cred că e ultima dată când am să o tund scurt. Ea tot mi-a spus, mami, vreau păr lung al tău. Și într-un fel sau altul mă simt vinovată că nu îi ofer chestia asta. Și de data asta a fost ultima dată când am să o tund așa. Probabil când am să o mai tund, frizez. Așa, am să-i iau puțin, puțin. Ca să-i crească. Așa, apoi am urmat eu, îmi vedeți frizura, bine, nu se ieri s-a așezat frumos, că era proaspăt coafat. Astăzi am stat cu el și prins, am stat în pat, nu prea se mai vede așa frumos, mai ales bretonul ăsta, partea asta, dar mie îmi place tare mult cum a ieșit. Îmi doream o formă, când îl desprind, să se așeze într-un fel. Și... sunt foarte încântat de cum a ieșit. Am vrut să mă bucur de el lung. Dacă tot am părul bogat și lung, de ce să nu profit? Am timp să mă tund scurt când voi fi bătrână sau când mă trece pe mine o idee din asta, cum a fost după nuntă. Dar momentan îmi place părul meu așa lung cum este. După ce am terminat cu salonul, ne-am întâlnit cu Andreea și cu Claudiu. Am fost la Iulius. N-am mai fost în Iulius de foarte mult timp, de foarte mult timp. Am fost la food court și am mâncat acolo ceva. Bah, și acolo o aventură. Deci e atât de aglomerat în Iași, Doamne. Apoi am mers și am văzut-o pe nepoțica mea. Zilele trecute v-am spus că am un secret pe care nu pot să vi-l zic iar. Ți-o e asta, urechea asta. Nu pot să vi-l spun, trebuie să am acordul și după aceea vă spun. Dar... mâine nepoțica mea face o săptămână și sunt mătușă. Doamne, și am fost și am văzut-o. Asta era marele secret. Ați încercat voi să ghiciți, să-mi spuneți că urmează bebe 3, că nu știu ce. E un bebe în familie, dar e al surorii mele. Nici n-am menționat că sora mea este însărcinată, dar e o bucurie foarte mare asta, că sunt mătușică, că sora mea are copilași. O fetiță sănătoasă, mititică. Deci eu am uitat complet cât de mici sunt nou-născuții.
am născut de două ori pe noua, hai să zic, recent și ar trebui să-mi dau seama, adică că sunt mici, dar când am văzut-o așa mică, deci e mică, mică, așa de frumoasă. Dormea, nu i-am văzut ochișorii, dar e încă micuță, știți. Activitatea preferată a bebelușilor în primele zile, săptămâni, luni, să mănânce, să doarmă, să mănânce, să doarmă. Doamne, dar e așa de mică, nu mă mai săturam să o văd. Deci eram fascinată, mă uitam în continuu la ea. Cum mânuțele alea micuțe, cu nosucul mic, cu... Deci super, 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 super. Așadar, acesta este secretul. Nu aștept eu bebe 3. A venit bebe 1 la sora mea, bebe numărul 1 la Diana. Dar acum e o bucurie foarte mare. Bine că a fost și până acum o bucurie foarte mare. Dar e o bucurie mare. Ai mei copii au o nouă verișoară, a treia verișoară. Asta este vestea. Ok, și o să mă întrebați de ce copilașii n-au fost să-și vadă verișoara. Pentru că amândoi sunt mucoși și amândoi au tușit până ieri dimineață. Vă dați seama că dacă ei pescuiesc toate minunile de la grădiniță, eu nu pot să îi las să aibă contact cu un nou-născut. Un nou-născut trebuie protejat. Vin dintr-un mediu super steril, din burtică de la mami. Și așa sunt toți virusii și toate nebuniile în aer. Nu vreau să pescuiască fetița ceva de la ai mei. Așa că, când o să mai crească, să aibă cel puțin o lună, o lună jumate, dacă sunt copii ok, poate în vacanță de Crăciun, să vedem. Dacă sunt copii ok, sănătoși, fără mucușori, fără alte nebunii, să se întâlnească. Tiara este fascinată oricum, deci Tiara este fascinată. Când i-am arătat poza, a zis, a fost Diana și e, cum a zis, nu mai este bebe în burtică sau a ieșit bebe din burtică sau ceva, a scos-o pe bebe din burtică sau ceva de genul ăsta, oricum, foarte, o reacție de copil. Inocent, dar o bucurie din aia pură la Tiara. Nu știu dacă am cadrele, nu știu dacă am să le inserez în vlogul de astăzi. Deci, mami, ți arată poze, da? Am, mami! Ea e care e măsucă născută, este ieșită din burtică. A ieșit din burtică, Iraida. Îți place, măi? Stai ușor. Îmi place de Iraida. Îți place? Cum e Iraida? E frumoasă. E frumoasă? Îți place de ea? De ce că nu a deschis ochii? Nu a deschis ochii? Că făcea nani. Acum o să mă... Ce ai zis? Acum o să mă cunosc cu ea. Dacă ai să te cunoști cu ea. Acum. Da, ai să te cunoști cu ea. Azi sau ea? Nu, zilele următoare. Și acum ce face? Acum doarme în Iraida. Și când se trezește? Felicită că... Ai născut-o. Ai născut-o pe Iraida. Și spune cum ți se pare Iraida. E frumoasă și îmi place de ea. Și că nu o să mă cunosc cu ea. Dar mesa să văd că mă cunosc cu ea. Dar cam atât am vrut eu să vă zic. Ce am făcut astăzi ca duminica. Astăzi n-am ieșit deloc din casă, nici la biserică n-am mers. Am stat, le-am pregătit copiilor la prânz. La prânz le-am pregătit o omletă. Apoi ați văzut în seara asta, n-am mai încercat niciodată pulpe în crustă de pesmet până acum. Aripi ați tot văzut și știu că v-am făcut poftă. Sper să vă fac poftă și cu pulpele, au ieșit foarte bune. Le-am ținut 45 de minute la cuptor, ca idee. Ok. Și mâine vedem ce facem, un om de la capăt, începem săptămâna în forță, să fie totul bine, că... Facem, o grămadă de lucruri facem. Vă mulțumesc tare mult că ați urmărit și acest videoclip, că v-a plăcut acest videoclip. Și bineînțeles că ne vedem data viitoare cu un nou video. V-am pupăcit, să aveți o zi minunată și să fiți sănătoși. Bye!